Baba. Nu bine. Nu. Mergem în linie, nu? Nu. Păi da, nu știu ce lucre. Nu știu cu Seba. Se bate, mai doare una? Care conduce turma Iulii? Uite cum fac pulă, oai, deci mecherie. Pe contrasens cât banda asta. Păi da, ce să facă și slalom. Da, să nu zboare telefonul. Ai filmat, bă, coloana oficială? Da, ăsta e tot din coloana oficial din față. Pe ce mașină punem, bă, folii? Eu Ford Focus Combi. 3,5. Cum ți-e mâna, mă? Nu, se face așa. Zic că se încălzesc pneurile. Opa, opa, opa. Păcat că nu se dă cam cu zoom-ul ăsta de întuneric. Dar cât îi, bă, coloana, mă? Moare, până la Tursii, pui. Ui, să-mi bag pulea. Dar mai strângeți, bă, coloana, bă, futu, bă. Ai rămas ultimul, mă, codașele. Bă, dar primul și ultimul zi mai important, bă. Cel mai important, bă. E VIP-ul, mă, în față-s bodyguards. Este tot. Normal. E coloana oficială, ce se vede. Uite, pulea, Toți merg așa, nu? ia-mi pulea. Că suntem la nu, parcă suntem la nuntă. A, nu, fă, nu. La mormântare, bă. Filmează în bord cam 200. Vedeți că puneam la bord 200, da. Poate 20. Mai n-aș bag cu foie, că 30. nu mă face dacă vine poliția. Poliția cu muniție să ne mănânce. Nu. Acum toți pulă în plană să le țină la semafor. Ia, dă un pic la motor să aud așa. Auzi, pulă. Ia uite, coloana oficială, ce s-a făcut. Nebunie. Dă-i la Seba, bă, să filmeze. Bă, dar n-ar scârți, bă, fut-o în gură, să o fur. Eu, că aici se fute, mec, se veste, bă. Nu, că tot ce-și fac loc cu milați. Nu fac că-ți face loc. Ai văzut, fac. Stai civilizat, în România doar. Nu, mă, că suntem noi, mă, pula de noi, cum să nu ne lați. N-au ca nimeni, dacă mă am în mijlocul, pula. Mi-ai depășit. Aș filma în spate. Nu, nu te bine. Da, să filmezi în spate, bă. Stai, mă, că țin în fața acum. Da, să filmezi în spate, da. Vezi că ține, nu ține așa, că filmează, bă.
văd nimic. Bă, dar nu văd, bă, nimic. Bă, să-mi bat pula în ea folie. Dă-te, mă, că-mi bat pula, mă. Telefon, bă.